Numele meu este Panda Girl și aici am o foarfecă. Asta înseamnă că ori vreau să-mi tai părul, ori am ceva de spachetat. Chestia asta uriașă! Pe bune, e uriașă. Și ceva mai micuț pentru el. Ok, începem cu asta mică? Yeah. Asta nu știu. Mi-au deschis-o acolo unde când am cumpărat. Când am cumpărat ce este. Asta vine, atât. Este un cule pentru, o să vedeți mai încolo pentru ce este. Acesta este. Și acum o să vă arăt pe spate. Vine cu niște fire și după cum puteți vedea, puteți să ori să o puneți pe partea asta și eu cred că o să pun pe partea asta, ori pe partea aia. Este un ventilator pentru pentru ceva. Aproape am zis ce era. Ok. Și aici în pungă vine cu informații despre el, ceea ce o să le las în cutia lui. O să păstrez cutia. Ok. Acum, chestia mare, uriașă. Ceva ce este aici. Cred că puteți să vă dați seama ce este în ea. M-a pornit. Este prima dată când deschid o cutie așa de uriașă, gigantică. Aș putea spune... Au, degetele. V-am zis că o să filmez. Like, what the heck. Am fost după ea acum, deci m-am întors fix acum. M-a dus sora mea și sunt aici. Frica să nu mă tai. Uimitoare, gigantică chestia. E frica să nu vină. Ok, voi nu vedeți toată. Este gigantică, efectiv. Ok. Să încep cu o chestie, o foaie. Bla bla bla. Foi. Plictisitor. Ok, nu mai plictisit după aia. Cablu de încărcare. Pentru că o să am nevoie de așa ceva. Mai mult cablu de încărcare, asta e bateria. Ok, e bateria. Bănuiesc. Și acum, asta e o culoare cam ciudată, pentru ce... Ok, o să... Nu o să vă arăt pe spate. Ceva? Voilà, ce? HP Careback. English mai mult. Ok, asta a venit tot ce era aici. Ok. Momentul așteptat. Bulele sunt cam sparte. Bun. Mamă, ce greu e. HP! Laptop! Pe bune e laptop. Pe bune. Laptop. Ziceți, ce e de jos? E o folie care vine. Ăsta e laptopul meu. Știu, e albastru. N-avea alte culori. Ok, e puțin rozalie pentru că se vede ăla când s-a întrerupt. Mă rog, o să lipesc aceste două videoclipuri. Ok, deci v-am arătat problemele la lucru. Wow, laptop. Hai să vedem. Mă chinui să-l aprind. Se aprinde! Wow! Dan, wow! O să-l țin așa ca să... O să mai pun, cred că un video cum arată el. Nu credeți cum arată. O să folosesc culerul ăla. Hai să-l folosesc! Dacă totul am aici. Didn't me with you. I think we are... Acum el se aprinde, dar mi-a recomandat omul ăla de unde... Ups, sorry.
Ok, o să trebuiască să fac niște configurări. Și mă întorc, am reușit să bag coolerul. Începe să se răcească. Ok, o să vedem bine. Bună, m-am întors. O să iau mâna de la microfon ca să se audă de data asta. Și ăsta este laptopul meu. Tot asta. Mă rog, cred că e clar că e al meu. Și de la HP. Încerc să vedeți clar că este greu. Pic. Îmi place să închid de la asta. Nu știu dacă se aude. Habar n-am dacă se aude. De asemenea, asta are un semn. Cred că asta e normal pentru un laptop. Desigur, aici avem cameruța lui, să se facă. Așa, avem cameruța, microfonul și blițul, nu mai știu cum se zice. Aici, în partea asta mai întunecată, să văd. A intrat mama peste mine, mă rog. Focusează-te, mă! Ok. Asta e butonul de pornire și eu folosesc din calculator de stingere. Mă rog. Da, și cam asta a fost laptopul. Nu sunt expertă să zic câte chestii are, pentru că l-am luat pentru că calculatorul meu s-a stricat și da. Și ăsta este Windows 10. Și da, cam asta a fost videoclipul. Vă mulțumesc că ați vizionat și dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare.